Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Lăcrămioara Pralea, bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Sănătate înainte de toate. Dragilor, sunt sigură că foarte mulți dintre dumneavoastră iubiți animăluțele de companie și nu concepeți viața fără acestea. Deși nu vorbesc, ele ne aduc fericire, dar și liniște sufletească. La fel ca și oamenii, acestea se îmbolnăvesc, iar un tratament urmat la timp le poate salva viața. Astăzi, dragilor, am plăcerea de a avea alături de mine pe unul dintre cei mai buni medici veterinari din țara noastră și aici mă refer mai exact la doamna conferențiar doctor Iuliana Ionașcu, medic primar veterinar, Spitalul Universitar Veterinar de Urgență, profesor doctor Alin Bârțoiu, dar și profesor în cadrul Facultății de Medicină Veterinară din București. Bună ziua, doamna doctor! Să știți că îmi face o deosebită plăcere să fiți astăzi alături de mine. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Am un pic de emoții, este o listă lungă acolo cu ce sunt eu. Nu trebuie, doamna doctor, emoțiile sunt constructive. Lucrez în Facultatea de Medicină Veterinară din 1997 și cu mare drag urmez practic o cale pe care profesorul meu, profesorul Ion Miclăuș, mi-a arătat-o. Oftalmologia veterinară, care este o specialitate minunată. Din păcate, numai noi putem să ne lăudăm ca facultate că predăm această specialitate în facultate pentru toți studenții noștri, cu toate că aș vedea asta predată peste tot în România. Nu dintr-un singur motiv că o iubesc eu, ci pentru că există foarte, foarte multe afecțiuni oftalmologice și la câine și la pisică și cred că astăzi ar fi bine să arătăm proprietarilor de animăluțe ce trebuie să facă înainte să ajungă la noi. Exact. În primul rând vreau să vă felicit pentru tot ceea ce faceți la clinică. Oameni din întreaga țară vin la dumneavoastră cu prietenii necuvântători pentru a le salva vederea, practic faceți minut și cred că secretul până la urmă este că vă faceți această meserie cu profesionalism, dar și cu dăruire. Am rămas uimită, doamna doctor, când am ajuns la dumneavoastră și am văzut în ce spital vă desfășurați activitatea, practic rămâi cu gura căscată. Multe săli de operație, toate condițiile. Oameni din toate colțurile țării, așa cum am spus, nu găsesc rezolvare în zonă și vin cu prietenii la dumneavoastră. Spitalul Universitar de Urgență, profesor doctor Alin Bârțoiu, prieten drag, a fost inaugurat în 28 februarie 2020 și chiar în vremea pandemiei, în 15 iunie, noi am început acolo cu motoarele pornite la maxim. Este cel mai mare spital veterinar, este un spital în care studenții noștri se pregătesc cu partea practică, clinică, anul 4, anul 5 și 6. Există un bloc operator senzațional cu 4 săli de operații și toată echipa noastră de anestezii și echipa de chirurgi putem să efectuăm chiar 8 operații în același timp. Avem și spații de cazare. Mi-e drag să ajung la serviciu, pentru că este un spital minunat, cred că la cel mai înalt nivel dotat, și CT, și RMN, și radiologie digitală. Se efectuează chirurgie clasică, dar și ortopedie, și oftalmologie, și chirurgie cu laser, endoscopie. Le avem pe toate, pentru că avem un corp didactic deosebit. Chiar avem, și noaptea, dacă ajungem acolo, dacă găsim ajungem pe noaptea, cineva. Există un chirurg de serviciu de gardă la domiciliu și da, putem să avem. De aceea e și urgență. Avem foarte multe urgențe, nu numai pacienții noștri cu afecțiuni oftalmologice, da, de care trebuie să discutăm. Imediat vom discuta, dar înainte de a ne spune doamna conferențiar doctor ce boli pot apărea la prietenii noștri necuvântători, vreau să-mi ziceți dacă este adevărat că animăluțele, și aici mă refer la pisici, ameliorează anumite afecțiuni. Oamenii iau pisica și o așează pe locul cu probleme. Nu, ea se duce acolo. Ea se duce acolo. Este adevărat? Da, sunt convinsă că ultima carte pe care o să o scriu, o să scriu de ce ne-au ales ei pe noi. Așa. Avem și tot să timpul... le spunem celor de acasă că a scris și un atlas
Sunt multe cărți scrise, sunt de specialitate, sunt pentru colegii. Puteți să-l arătați colegului meu? N-am reușit să le aduc pe toate. Asta este un ghid de terapie, de exemplu. Da? Cea mai dragă mie este asta, cartea pe care am scris-o cu domnul profesor Miclăuș, înainte să ne părăsească. Sunt atlase în limba română și engleză, sunt toate cazurile pe care le-am avut în clinică, sunt numai fotografii originale, da? Porneam de la ce o să scriu, care o să fie ultima carte, de ce ne-au ales ei pe noi. Vin la noi în clinică, vin la mine, vorbesc în bucățica mea, pacienți care sunt, de exemplu, diabetici și vin să-i operez de cataractă. Nu văd. Diabetul la câine evoluează foarte rapid. Într-o săptămână, două săptămâni își pierd vederea și după aceea apare, practic, simptomatologia specifică diabetului. Mănâncă mult, polidipsie, polifagie, poliurie, slăbesc și proprietarii vin la noi cu cățelul orb, cu cataractă diabetică, pentru că au orbit și înainte să ne apucăm noi de treabă și să ajungem și în sala de operație, să știți că o groază de proprietari au diabet acasă. Sunt convinsă că bolile pe care le avem noi sunt de fapt dezechilibre energetice și pentru că pisica și cățelul vibrează altfel, mult mai jos, ne ajută. Ne preiau din boală. Sunt foarte multe boli autoimune, o veită autoimună la câine și să știți că proprietarii aceia au o tiroidită autoimună sau chiar un lupus. Îmi povestea doamna doctor? Sunt foarte legate patologiile acestea. Înainte de emisiune și de un proprietar hipertensiv. Un proprietar hipertensiv care a făcut la un moment dat un infarct miocardic și pisica cu câteva luni înainte tot îi dormea pe pieptul lui. Și pisicuța aceea hipertensivă a fost adusă la clinică oarbă, pentru că în hipertensiune arterială la pisică se întâmplă decolarea retiniană irreversibilă și pisicuța orbește. Și domnul cu lacrimi în ochi a spus, desigur că are hipertensiune, că m-a ajutat pe mine fiind cardiac. Chiar dacă pare o ciudățenie și trebuia să vorbim de partea frumoasă și de medicina adevărată, trebuie să luăm în calcul și toate aceste lucruri pe care semnale de alarmă, să zicem, pe care pisicuța întotdeauna le trage. Se așează pe inima mea, se așează pe picioarele mele, practic să mă ajute cumva. Care sunt cele mai frecvente boli oftalmologice ce pot apărea la pisici, dar și la câini? Păi, în primul rând, sunt traumatismele. Traumatismele corneene sunt pe primul loc și se recunosc foarte ușor ulcerele corneene, corpii străini, dar în general traumatismele corneene le recunoaște proprietarul foarte ușor pentru că dintr-o dată pisicul sau cățelul nostru închide ochiul și trebuie să recunoaștem durerea oculară, la fel ca și la noi, închid ochiul, încep să lăcrimeze, prezintă blefarospaz și bineînțeles că durere foarte mare. Ceea ce trebuie să știe proprietarii acasă, niciodată să nu medicheze un ochi dureros. Nu poți să-i faci rău dacă folosești lacrime artificiale, dar nu-l medica, nu pune în ochișorul ăla care e dureros, de exemplu, antiinflamator cu antibiotic. Mergi repede, repede, repede la medic. Traumatismele corneene pot fi simple ulcere corneene, dar pot fi drame, plăci corneene penetrante, plăci tăiate corneene și aia înseamnă chirurgie și urgență. Chiar dacă este duminică noapte, trebuie să sunăm la o clinică, poate ne putem ajuta atunci pacientul respectiv. Nu este niciodată loc de mâine, da, în oftalmologie și în traumatism. Telespectatorii pot vedea, doamna doctor, pe micul ecran și ceea ce facem noi. La Spitalul Universitar de Urgență și în Facultatea de Medicină Veterinară cu tradiție de ani de zile, facem oftalmologie la același nivel cum se face în Europa și în America. Operăm cataractă la câine și pisică de 20 de ani deja. În 2003 am pornit pe acest drum și anul acesta se împlinesc 20 de ani, motiv pentru care organizez în România un congres internațional care chiar așa se cheamă.
drumul de la întuneric spre lumină în 20 de ani și profesorul care vine din America, profesorul invitat este profesorul David Willkick, de la care am învățat acum 20 de ani. Facem operații cu laser diodă, este ultima terapie cu laser în oftalmologie. Facem protezare intrasclerală, operații estetice, în momentul în care nu mai e nimic de făcut într-un glaucom, de exemplu, facem o protezare intrasclerală, o operație estetică, pacientul rămâne cu ochișorul pe loc, estetic nedureros. Pentru că glaucomul, ca și la om, nu răspunde la tratament. Partea aceasta de traumatisme corneene care sunt frecvente, după cum v-am spus, pot fi tratate local, dar în același timp înseamnă și o chirurgie de specialitate și trebuie mulți ani de practică în spate și facem reconstrucție de cornee și facem suturi de cornee și ca și la oameni, ca și la om. Ca și la om, te lupți în fiecare zi să salvezi ochiul și vederea, pentru că mai mare bucurie pe care ți-o face un pacient care după ce și-a recăpătat vederea se uită la tine, nu cred că există. Da. Mă gândesc, doamna doctor, că este greu să tratez aceste animale, având în vedere că ele nu-ți spun ce le doare. Vai de. Știți când suferă aceste animăluțe, doamna doctor? Simțiți? Îți spun. Și poate că niciodată nu mint. Omul mai exagerează. Mă doare acolo, mă doare dincolo. Pentru faptul că ei nu spun și doar îți arată, și dacă tu ești un medic veterinar care ai citit lecția până la capăt, poți să ajungi la un diagnostic corect și să salvezi pacientul respectiv. Dar asta înseamnă foarte, foarte mulți ani de muncă în spate și foarte, foarte multă pasiune. Dacă nu faci meseria asta cu pasiune, cu dragoste, nu merge. Îți spun, un ochi dureros e clar, trebuie să văd de ce doare. De asemenea, mai trebuie să pun pe listă un ochi dureros care a apărut în timp. Prima dată a lăcrimat pisica sau cățelul și pe urmă a închis ochiul și pe urmă parcă s-au tulburat. Toate aceste semne sunt semne clinice pe care le încadrezi într-un tablou al unei boli. Și sunt destul de multe. Uveitele, de exemplu, la pisică și la câine. Sunt urgențe medicale? Uveita este urgență medicală, dacă știi să o surprinzi, dar câteodată trece neobservată și pierdem timpul până să ajungem la un diagnostic, pentru că și uveita și glaucomul, ca și un ulcer cornean, debutează tot cu durere. Lăcrimează un pic și închide ochiul. Folosesc un antibiotic, folosesc niște lacrime artificiale, deschide din nou ochiul și am mai pierdut o săptămână și am mai pierdut o săptămână și iară lăcrimează. Și poate că a fost o uveită care, în momentul în care ajunge proprietarul cu pacientul respectiv să se efectueze un consult oftalmologic corect și cu tonometrie și cu ecografie oculară și cu toate testele PCR pe care în spitalul facultății le facem, să am un diagnostic corect, eu poate că sunt în fața unei toxoplasmoze sau a unei peritonite infecțioase feline care de fapt nu mai pot face nimic. Investigațiile pentru diagnosticarea bolilor la animăluțele de companie sunt oarecum aceleași? Absolut. Ca și în cazul și la oameni, și la fel ca și la oameni, trebuie să facem o hematologie, un profil biochimic și ecografie. Mai ales PCR-ul. Ecografie oculară, bineînțeles, întotdeauna. Păi o ecografie oculară îmi spune de ce mă doare ochiul și am glaucom. Poate că acolo este o tumoră oculară. Sau ecografia oculară îmi spune că este o decolare retiniană și nu mai e nimic de făcut. Sau poate este o decolare de corvitros sau este o uveită. Sunt foarte mare ajutor este ecografia oculară. Nu pot din star să spun aici trebuie să fac o enucleere de glob ocular. Tu trebuie să ai toate datele și nu numai ecografia. RMN-ul și CT-ul pe care îl facem în mod frecvent la pacienții noștri. Ne aduc informații și știu să sfătuiesc proprietarul că mai am ceva de făcut și mai pot face ceva, o chirurgie de confort poate, sau dumnealui trebuie să se obișnuiască cu gândul că nu mai este nimic de făcut, dar să-l iubească mult cățelul respectiv sau pisica respectivă,
pentru că o să mai stea puțin cu el, își ia la revedere. Poate într-o lună, poate în 6 luni, nu știu. Dar câteodată, în meseria asta, este important nu cât știi să fii de chirurg, ci atunci, fiind chirurg, să nu pui mâna pe bisturiu. Pentru că sunt cazuri în care un bisturiu face mai rău. Da? Dacă ar durea cancerul, toată lumea ar plânge în lumea asta. Cancerul nu doare și nu doare nici la câine, nici la pisică. Și atunci eu trebuie să aduc informații proprietarului să înțeleagă că nu mai e nimic de făcut. Cât de importantă este această colaborare dintre medicul veterinar și proprietarul animăluțului? Cred că 50% face psihologie și 50% ne ocupăm de pacient. Este foarte greu să accepți un diagnostic urât, dar în același timp eu mă confrunt în fiecare zi cu un lucru. Proprietarii se învinovățesc că au venit prea târziu. Nu vin prea târziu, poate câteodată vin în timp, dar tu nu mai ai ce să faci. Sau alt scenariu, se învinovățesc că n-au venit mai devreme, dar s-a născut cu anomalia aceea congenitală și nu mai e nimic de făcut. S-a născut așa, nu s-a întâmplat un traumatism. Proprietarii înțeleg și iarăși în bucățica asta de meserie pe care o facem, dacă proprietarul nu înțelege ce trebuie să faci tu și ceea ce trebuie să facă dumnealui acasă, dacă nu este echipă, nu e nimic. De o operație senzațională se alege praful dacă proprietarul nu face tratamentul acasă. Noi ne ducem în sala de operație, scriem o rețetă, dar dumnealui trebuie să urmeze toate indicațiile noastre, asta este important. Medicul veterinar oftalmolog are nevoie de o echipă? Au fost situații în care v-ați intersectat, doamna doctor, și cu neurologia, cu dermatologia, trebuie să aibă și un ecografist bun? Păi, trebuie să înțelegem așa. Există afecțiuni oftalmologice, da, vero, este afecțiunea oftalmologică clară, traumatică sau de altă natură. Dar există cealaltă patologie veterinară, celelalte boli medicale, endocrine și nu numai, în care de fapt se întâlnește și un simptom ocular. Și atunci, bineînțeles că am nevoie ca oftalmolog de un laborator extraordinar, inclusiv cu PCR. Trebuie să am la îndemână, să zic, foarte aproape un coleg cardiolog, pentru că nu facem foarte multă educație sanitară. O pisică după 7 ani trebuie să fie consultată de un cardiolog, pentru că o pisică după 7 ani poate să fie hipertensivă și atunci dacă proprietarul știe asta și face un consult cardiologic, nu mai ajunge pisica hipertensivă să devină oarbă că s-a decolat retina. Îmi trebuie un dermatolog, iar la spital avem un dermatolog, un cardiolog excepțional, pentru că există blefaritele, inflamațiile pleoapelor și ochiul uscat în contextul unei dermatite atopice. Și de fapt pacientul acela nu este al oftalmologului, ci este al dermatologului. Și avem o colaborare deosebită și pe partea de laborator și cu toți colegii mei. Iar în momentul în care te duci în sala de operație, îți trebuie anesteziști. Iar anesteziștii pe care îi avem în spital și în Facultatea de Medicină Veterinară sunt excepționali. Cele mai frecvente afecțiuni ale pleoapelor sunt entropionul, dar și blefarofimoza. Da, am zis bine, da. Doamna doctor. Entropionul. Cum se manifestă? Cum pot recunoaște cei simplu, de acasă? Simplu, ochiul închis, dureros. Ochiul închis. Dar ochiul închis și dureros, dacă nu are o leziune corneană traumatică și ochiul închis și dureros este la amândoi ochii și pleoapele se răsucesc către cornee și apare secundar ulcerul, este clar că este entropionul. Ne este greu să înțelegem că pisica are entropion, de exemplu. Operam cu ani în urmă foarte mulți căței de entropion. Acum operăm foarte multe pisici pentru că au apărut exotic, short hair, nu știu de care, norvegianul de pădure, nu știu, Maine Coon. Și fac și entropion, blefarofimoza. Se nasc cu o deschidere palpebrală mai mică și pleoapele se răsucesc către globul ocular și prezintă leziune corneană. Se operează. Și nu numai. Blefaritele sunt inflamații de tot felul și infecții de tot felul.
Când vorbesc de, mă duc mai departe, pleoapa a treia. Pleoapa a treia este o structură specifică animalului, protejează cornea, dar în același timp se produce, pentru că are o glandă, se produce o hiperplazie de glandă anexă a pleoapei a treia și trebuie operată. Așa a numit ceriai, toată lumea știe. Iarăși, nu trebuie să fac ablație de glanda anexă a pleoapei a treia, pentru că dacă îndepărtesc glanda aceea, se produce keratoconjunctivitasica și atunci nu se mai face asta de ani de zile, se repoziționează. Cum iarăși am un ochi roșu cu secreție conjunctivală, nu este o banală conjunctivită, ci trebuie să fac un test Schirmer, să-i spun proprietarului că și pisica dumneavoastră, cum și dumneavoastră cu siguranță aveți ochi uscat, trebuie tratat cu lacrimi artificiale. Deci este o poveste lungă, așa, fără sfârșit. Da. Dacă o pisică, doamna doctor, are irisul la un ochi de o culoare, iar la celălalt ochi regăsim o altă culoare, vorbim despre o boală? Păi întâi vorbim... Vedem cu un ochi albastru, unul verde. Dacă este un ochi albastru și nu verde și s-a născut cu asta, este o heterocromie iriană, cum se zice în popor ceacăr, și este o... s-a născut așa. Dar dacă au fost amândoi ochișorii albaștri și frumoși și dintr-o dată unul s-a tulburat, este mai roșu irisul sau chiar și-a schimbat culoarea, este vorba despre o veită de o inflamație a respectivului a tunicii vasculare a ochiului sau, Doamne ferește, de o pigmentare. Poate să fie melanoză, o pigmentare a irisului, o culoare mai închisă, sau poate să fie melanom, deja tumoră. Deci, orice este în neregulă la pacientul meu, ținând, vorbim strict în bucățica noastră de oftalmologie veterinară, trebuie mers la medic. Există vreo boală, doamna doctor, care poate fi considerată un dezastru în rândul felinelor? Herpes viroza felină. Of, cine o să descopere tratamentul în herpes viroza felină, sunt convinsă că va fi milionar. Cum herpes se manifestă? Viroza, în primul rând, se nasc, să înțelegem, pisicile sunt purtătoare de herpes virus, se manifestă boala sau nu? Sunt purtătoare, sănătoase toată viața sau din contră? Puii se nasc cu această afecțiune oculară și respiratorie uneori și au de la simpla blefarită, conjunctivită, cheratită, dezmetocel, panoftalmie și ajungem la enucleere, este o paletă extrem de largă ce poate să facă acest virus la nivelul ochiului. Și de obicei acești puiuți care sunt născuți, care se nasc în condiții precare, pierd ochișori. Dar asta nu înseamnă că o pisică fără niciun ochi nu este o pisică care se descurcă într-o casă pe care o cunoaște, fără nicio problemă. Cum o pisică care a orbit din cauza decolorii retiniene, în 2-3 luni se acomodează, își știe locul, se cățără acolo unde se cățăra și înainte să orbească, cu o singură condiție, să nu schimbăm nicio mobilă prin casă, asta este clar. Dar herpes viroza este frecventă, este... ca simptomatologie oculară dintre cele mai urâte. Atunci când o pisică suferă, doamna doctor, și simte durere, ea semnalizează acest lucru stăpânului sau se ascunde? Nu. Depinde. Ce fel de pisică ai? În general, sunt apatice, nu mai mănâncă. Este foarte important. Dacă sunt apatice și refuză hrana, e ceva în neregulă. Clar, dacă mai apare vreo simptomatologie digestivă, iarăși este grav. Nu. Starea ei de bine și faptul că nu doare nimic și este fericită, se joacă, mănâncă, se întinde, e fericită. Atâta timp cât refuză hrana și este apatică, trebuie să văd. Este apatică și nu mănâncă pentru că are febră. Trebuie să măsor și eu temperatura acasă, că nu e mare filozofie. Măsor temperatura pacientului meu, cățelului sau pisicii mele, să văd de ce este apatică, de ce nu mănâncă. Păi dacă are febră 40, trebuie să mă duc repede la medic. O parte dintre aceste boli oftalmologice pot recidiva? Da, cum să nu? Recidivează. Pot recidiva uveitele facolitice dacă nu ajungi în sala de operație cu pacientul respectiv să-l operezi de cataractă. Și mai sunt bolile astea la mare modă, uite, de exemplu la căței, dirofilarioza asta, viermi ăștia la inimă de care știe toată lumea. Păi
acest parazit care îmi dă o simptomatologie cardiacă și vasculară îngrozitoare, îmi produce și decolarea retiniană. Și atunci, cred că cea mai bună variantă este să educ proprietarul să prevină toate lucrurile astea. O deparazitare cum trebuie, un consult la 6 luni, un consult general la medic, o analiză banală, basic, așa, o hemoleucogramă și o biochimie. Și de ce nu? Pentru bolile astea păcătoase care ne iau de lângă noi, trebuie să fac un consult general. Da, doamna conferențială doctor Iuliana Ionașcu, să știți că am ajuns la finalul acestei prime părți și aș vrea să le spuneți pe final celor de acasă unde vă pot găsi dacă au probleme cu prietenul necuvântător. Păi lucrez, cum v-am spus, în Facultatea de Medicină Veterinară din București. Avem un program de luni până vineri, avem și operații. Aveți un canal de YouTube? Ne puteți găsi, sunând la recepția clinicii, dar există mai nou, am făcut o programare online pe care încercăm să o respectăm, site-ul spitalului este gata și ca să ajut pe toată lumea și pe proprietari și pe colegii mei, am deschis în 2021 un canal de YouTube și se cheamă simplu Iuliana Ionașcu, oftalmologie veterinară, unde sunt o groază de filme și o groază de sfaturi care cu siguranță vor veni în ajutorul și a medicilor care nu sunt în București. Sunt poate în provincie și le trebuie o informație, dar mai ales pentru proprietari. Da. Doamna doctor, vă mulțumesc din suflet că v-ați făcut timp să fiți astăzi alături de noi. Vă mulțumesc și pentru aceste informații prețioase pe care ni le-ați oferit și să știți că vă reaștept cu tot dragul cât mai curând posibil. Vă mulțumesc și eu tare mult. Vă mulțumesc. Dragilor, noi luăm o mică pauză de publicitate, dar să nu plecați din fața micilor ecrane. În 2-3 minute revenim cu un alt invitat.